În acele prime săptămâni am trecut printr-o avalanșă de investigații. CT-uri, RMN-uri, PCT-uri, analize de sânge, investigații genetice, controle cardiologice. Nici nu mai știam cum să le țin evidența. Salutare, dragilor, și bine ați revenit! Eu sunt Iulia, iar astăzi aș vrea să împărtășesc cu voi unul dintre cele mai dificile momente din viața mea. Dacă în primul episod am vorbit despre șocul inițial al diagnosticului, astăzi vreau să discut despre primele zile și săptămâni după ce am primit vestea. E o perioadă încărcată de emoții, confuzie și multe întrebări, dar sunt aici să vă spun că oricât de dificil ar părea, există modalități de a naviga prin această furtună. Pe 17 iulie, cu doar câteva zile înainte de ziua mea de naștere, am fost la un control de rutină. Nu aveam niciun simptom, mă simțeam perfect sănătoasă. Dar la mamografie medicul a observat ceva ciudat. Din acel moment, viața mea s-a schimbat. Am fost trimisă imediat la un specialist pentru biopsii, iar 2 săptămâni mai târziu am primit rezultatul. Cancer mamar bilateral. 3 cuvinte care m-au zguduit până la adâncul sufletului. În acele prime săptămâni am trecut printr-o avalanșă de investigații. CT-uri, RMN-uri, PCT-uri, analize de sânge, investigații genetice, controle cardiologice. Nici nu mai știam cum să le țin evidența. Și cum, din punctul meu de vedere, cei mai buni diagnosticieni erau în Cluj și Oradea, am petrecut mult timp pe drumuri, de parcă incertitudinea nu era suficientă, nici măcar nu eram aproape de casă. Totul era nou, totul era necunoscut, totul era greu de procesat. Îmi amintesc cum în primele zile mi-a fost aproape imposibil să spun cu voce tare numele bolii. Nici măcar cei dragi nu aveau voie să spună cuvântul cancer în preajma mea. E un cuvânt atât de greu, atât de înspăimântător, mă gândeam, cum să am eu cancer? Nu am nimic, sunt sănătoasă. Erau momente când îmi venea să cred că totul era o greșeală, că se va dovedi până la urmă că totul este în regulă. Această fază de negare e normală. Creierul nostru încearcă de fapt să ne protejeze de durerea și de frica necunoscutului. Aș vrea să împărtășesc un sfat cu voi aici. Dacă treci printr-o experiență similară, nu te grăbi să accepti imediat. Dă-ți voie să simți confuzia, să treci prin momente de negare. E un proces natural. A recunoaște ceea ce simți e primul pas spre vindecare, chiar dacă pare că te afunzi mai adânc în teamă. Cum era de așteptat, în această perioadă, familia mea a fost esențială. La început doar soțul și cumnații știau adevărul. Le-am cerut să păstreze secret până la confirmarea definitivă a diagnosticului, pentru că, de fapt, nici eu nu eram pregătită să mă confrunt cu realitatea. Mi-a fost frică de reacțiile celorlalți, mi-a fost teamă că voi părea vulnerabilă, însă pe măsură ce trecea timpul am realizat că susținerea emoțională este vitală. Nu trebuie să te lupți singur cu aceste emoții, pentru că sunt copleșitoare. Dacă te afli și tu acolo, încearcă să găsești pe cineva de încredere, cu care să împărtășești gândurile și temerile tale. Poate fi un prieten, poate fi un membru al familiei sau chiar un terapeut. Simplul fapt de a spune cu voce tare ceea ce simți ajută la reducerea presiunii. Și dacă nu găsești pe nimeni imediat, pot să spun că ajută să-ți scrii emoțiile într-un jurnal. Uneori scrisul poate fi la fel de eliberator ca o conversație. După diagnostic au început să apară întrebările. Ce urmează acum? O să supraviețuiesc? Cum o să reacționez la tratament? Incertitudinea poate fi la fel de greu de suportat ca și diagnosticul în sine. În mintea mea rulau constant scenarii despre cum îmi va afecta viața tratamentul, despre cum vor reacționa cei dragi, despre cum va arăta viitorul meu. Revelația a venit când am înțeles că, de fapt, pentru nimeni, nimic nu este garantat. Nu este ca și cum avem un contract semnat pe 80 de ani cu Universul, cu Dumnezeu sau cum vreți să-i spuneți voi. Și brusc s-au schimbat condițiile negocierii. Nimeni nu știe cu certitudine ce rezervă viitorul. Și atunci, lucru care m-a ajutat enorm a fost să mă concentrez pe pași mici. Încercam să mă concentrez doar pe următoarea investigație, doar pe următoarea întâlnire cu medicul. În loc să mă pierd pe gânduri despre viitorul îndepărtat, am învățat să mă focusez pe prezent. Uneori asta înseamnă să te concentrezi doar pe respirație, doar pe ziua de azi, doar pe momentul de față. Pentru voi, cele care poate treceți printr-o experiență asemănătoare, am un sfat. Găsiți un ancoraj. Poate fi o activitate care vă ajută să rămâneți prezente.
cum ar fi plimbările prin natură, meditația, lectura, orice ajută să-ți liniștești mintea, să te concentrezi pe prezent. Și știți care e partea cea mai frumoasă? Fiind atât de ancorată în prezent, te bucuri cu totul diferit de orice experiență. Mereu repet faptul că parcă acum am vedere HD. Mă bucură culorile, mă bucură sunetele, mă bucură mirosurile. Orice experiență simplă, autentică, este hrană pentru suflet. Pentru mine personal, unul dintre cele mai grele momente a fost să găsesc o soluție pentru a le spune celor dragi. Cum să le spun fără să-i sperii? Cum să le explic fără să-i copleșesc? A fost nevoie de ceva timp pentru a găsi curajul de a le spune și chiar și atunci am făcut-o treptat. Cred că fiecare dintre noi știe cel mai bine cum să comunice cu cei dragi. Când ajungeți acolo, sfatul meu este să vă ascultați intuiția. Găsește momentul potrivit, găsește locul potrivit, găsește cuvintele cât se poate de potrivite. Și reține că nu trebuie să dai toate detaliile deodată. Poți lua lucrurile pas cu pas. După săptămâni de negare, de frică, de incertitudine, am ajuns într-un punct în care am acceptat situația. Nu a fost ușor, nici nu s-a întâmplat peste noapte. Dar am realizat că singura mea cale de a merge mai departe este să accept ceea ce trăiesc și să mă recalibrez prioritățile. A fost un moment de eliberare, de liniște. M-am gândit, asta este realitatea mea acum. Ce pot face pentru a merge mai înainte? Important este să nu te grăbești. Acceptarea vine în ritmul fiecare. Fiecare reacționează diferit și este perfect în regulă să fie așa. Ce am înțeles este că tot acest proces este de fapt o călătorie. O călătorie interioară, o călătorie de redescoperire. Deși totul poate părea întunecat și fără viitor la început, trebuie să credeți că există speranță, că există soluții, că există sprijin. Din fericire pentru noi, medicina a evoluat uluitor în ultima perioadă. Totul, de la echipamente, la medici, la tratamente, maximizează acum șansele de supraviețuire, chiar și în cazul celor mai grave afecțiuni. Dacă vreunele dintre voi aveți nelămuriri despre întreg procesul inițial de diagnosticare, nu ezitați să mă întrebați în comentarii. Eu voi face tot posibilul să vă răspund fiecare individual și să încerc să vă clarific măcar câteva din multele îndoieli. În încheiere, aș vrea să vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine și în acest episod. Este o călătorie dificilă, dar împărtășind-o cu voi, mă simt mai puternică. Dacă sunteți în aceeași situație, vă încurajez să nu renunțați. Puteți găsi speranță și sprijin chiar și în cele mai întunecate momente. Nu sunteți singure. Dacă simțiți că acest canal poate fi de folos vouă sau cuiva drag, vă invit să vă abonați, să dați un like acestui video, să activați clopoțelul pentru a nu rata următoarele episoade. Împreună chiar cred că putem face o reală diferență în viețile celor care au nevoie. Vă mulțumesc că sunteți aici. Enjoy!